Hai, că dăm o fugă să vedem rapid Belvederea. Dar n-am venit până aici să nu văd eu ploaia și norii. Vremea joacă cel mai important rol aici. Poți să ai acum cea mai șmecheră dubiță, poți să vii cu un camion de expediție de 1.000.000 de euro și prins ploaie și ceață și poți să îți bagi piciorul în ea insulă. Sau poți să vii cu bicicleta de 30 de euro și să prinzi aici un apus de ții minte toată viața. E frumos, chiar ne bucurăm și așa cu ploaie, cu frig. Da, e un pic frustrant că ai băgat atâta drum și un nor îți joacă de feste, dar asta este. Per total ne bucurăm că nu multă lume reușește să ajungă în locurile astea și chiar trebuie să fii recunoscător, chiar și pe ploaie și cu toate, uite, suntem bine, toată lumea e ok, asta e cel mai important. Nu mai dramatiza, că e fain. Neața! Aici dubițarii, motocicliști de la Lucifer Videographer, Iasmina și Robert. Și vă salutăm din ziua 24, 15 august. De aici, de pe insula Senia, suntem într-un punct numit Viewpoint. Nu ai altceva trecut aici. Dar astăzi nu prea avem view. Au dispărut și trolii din pereți de acolo. Da. Era aseară acolo o față așa ca de un troll, ca de o maimuță. Am încercat doar să fac o poză, o să vă las aici doar o poză, să vedeți cum arată. Este ora 8 fix, că acum îmi sună alarma. Și mergem mai departe pentru că Robert nu are semnal și nu poate trăi fără. Știți asta? Și nu am putut încărca nici ieri albumul foto, nimic, cu toată treaba cu Tromso, cum am urcat, ce am făcut, să lăudăm pe Asmina, că m-au făcut el mai pot de gambe astăzi. Da. Da. Hai să mergem mai departe, să vedem ce mai găsim pe insulă și, în principal, dacă găsim semnal. Că Te auzim? peisaje, mare lucru nu găsim, arată cum arată. E frumos și așa. Hai că vedem. Și am pornit la drum. Și uitați aici biciclist în ploaie, așa că noi să nu ne mai plângem. E altul în față și face poză. Hai, dar e superb, chiar dacă plouă și norat, tot frumos e. Trecem un tunel. Avem 12 grade. Trecem un tunel imediat iară. Și avem 15 km până la o locație. Foarte fain. Am văzut la un tip din Austria, cred că el e Bertramp sau cum e el pe Instagram. Nu știu dacă nu e ori din Suedia, ori din Norvegia. Da? Da, dar nu știu exact. Numai pe Instagram l-am văzut. Da. Așa ne-am combinat pe Instagram că și el are un Transalp negru ca al nostru de 650 și noi în iarnă am început să facem proiectul cu dubița și a început și el. Doar că el a făcut un pic mai profi, să zic așa, a luat o dubă mai mare și a luat și el Transalpul după el și a luat o remorcă din aia de cai și foarte fain. El deja undeva prin iunie, el deja a fost în Norvegia, au făcut toate nebunile astea pe aici și totul a postat dintr-o locație de aici și efectiv e o plajă și sunt niște stânci impunătoare, așa, wow, rupte din mare direct. Acum vedem noi ce o să vedem pe vremea asta. Oricum, frumos, frumos. Și ideea la mine e că eu, din ce am observat, eu am semnal de la o singură antenă din capătul insulei. Insula, cum toate așa șerpuită, vedeți cum îs colțurile astea, sau cum să le denumesc, îs baricade pentru semnalul meu. Da, nu știu, eu am avut full 5G în mașină, închis cu tot. Da, clar, noi nu primim semnal de la același. Eu am Digi, Asmina Orange, clar, suntem de pe antene diferite. Oricum, în Suedia, nota 10, deci am avut semnal peste tot, peste tot. Aici, acum, fiind muntos, un pic s-a schimbat situația. Am găsit o parcare 90% identică cu cea în care am stat noi aseară și am venit doar câțiva kilometri. Dacă știam aseară de ea, puteam veni până aici, că e doar un singur van. Rest nu e nimeni și suntem chiar pe capăt și am 4G full, acolo văd în capăt antena mea de semnal. Mă și pun să vă încarc pozele
să le vedeți cele de ieri din ziua 23 din 14 august. Salma Robert pe Facebook. Da, chiar am vrut să vă zic și bine că mi-a amintit Iasmina. Noi pe traseu este când facem doar poze și nu mai apuc să filmez și cu camera mică. Așa că poate vreți să vedeți povestea spusă prin fotografii. Găsiți pe profilul meu personal SZALMA Robert. Acolo găsiți toate albumele din toate excursiile noastre de când suntem noi excursioniști. Eu zic că merită să aruncați un ochi. Băi, cum se vede linia de nori, cum plutește perfect la același nivel. Bine, mi-ar fi plăcut să nu fie acolo, că în spatele acelor nori se află niște munți. Am apucat ieri un pic numai să-i filmăm. Superbi, superbi. Am reușit cu postatul de poze, mai greu, dar a mers. Și acum ne-am repornit la drum. E ora 10 și mergem aici la un magazin să ne mai cumpărăm lapte și vedem. În Senja Hoppen. Și după aia mergem să vedem încă 2 puncte așa de viewpoint. Sperăm să ne lase vremea, momentan e doar înnorat. I-a dat o tură de ploaie, dar s-a oprit. Și uite aici pe dreapta mai este o parcare, unde pare să fie și mai bine cu internetul, că e chiar în fața acolo e antena. Wow, ce frumos e în față! Facem puțin dreapta pe Major Driver, așa, și după care o să facem înapoi stânga și trecem un tunel de 2,2 km. Dar până atunci deviem la magazin să luăm un lapte, cum a zis și Iasmina. Am ajuns la market să vedem ce găsim pe aici. Destul de multe campere pe aici prin parcare. Vă dați seama că cred că e printre singurele magazine care sunt prin zonă pe aici, de unde poți să-ți mai cumperi una alta. Fain e peisajul, așa păcat că nu vedem vârfurile și toți munții ce ne înconjoară pe aici. Asta este, nu poți fi cu toate. Mega cumpărături. Un suc de măr, 1 litru de lapte, cel mai mic ketchup, cea mai mică doză de usturoi praf, că vreau eu să mai pun pe unele chestii, și 5 mandarine sau clementine, mandarine, cred că sunt alea, 60 de lei. Am revenit la intersecția cu tunelul, doar 2,2 km, suficient. Asta e view, acum am ieșit din tunel. Mă, dar păcat că nu vedem vârfurile alea, sunt niște piscuri atât de ascuțite și atât de faine aici în stânga noastră și în dreapta. Dar din păcate nu le vedem. Și așa pare un peisaj obișnuit, dar na, cu siguranță e mult mai mult de atât. Am oprit un pic pe marginea drumului, e o plajă superbă în dreapta, dar nici nu prea ai voie să oprești, acolo e semnul de no parking. Și nici nu prea ai ce să faci cu vremea asta, dar e superb, deci e nisipul ăla fin. A coborât Iasmina acum să facă 2-3 poze. Băi, ce frumos! Chiar fain! Piscurile alea acolo în îndepărtare sunt punctul forte al lui Senja, al lui insulă. Cam pentru aia vine toată lumea. Mai înainte erau pe dreapta înghesuite, tixite într-o parcare mică, vreo 5-6 venuri din alea mari și autorulote, toți ca să vadă acolo în capăt. Și cum un pic ascunse după nori, nu prea le vedeți, zici că e o creastă din aia, un spate de dinozaur. În 1,5 km ajungem și noi în ceva parcare de unde se văd fain astea. Tungenset îi spune la locație, mai avem 400 de metri. Probabil se numește așa că prins niște apusuri aici de stămâțul în coadă.
undeva în dreapta jos. Uite ce fulii. Avem loc să oprim, acum au trecut o dubă pe lângă noi. Am parcat, loc este, sunt câteva dubițe, aici poți să rămâi și peste noapte, nu cred că ți are nimeni treabă. Am mai văzut poze aici care au stat peste noapte, doar că nu ne ajută vremea absolut deloc și nici nu ai ce să zici că stai o zi sau două, dar nu trebuie să stăm, cred că vreo 8 zile până mai iasă soarele aici. Asta este, soarele apune undeva, chiar în spatele lor, aici undeva așa. Hai să coborâm până jos la plajă. Aici trebuie să avem grijă să nu ne ia valul pe sus. Știi cum se spune în românește că te ia valul? Frumos, da? Cum zic? Vremea joacă cel mai important rol aici. Poți să ai acum cea mai șmecheră dubiță, poți să vii cu un camion de expediție de 1.000.000 de euro și prins ploaie și ceață și poți să îți bagi piciorul în ea insulă. Sau poți să vii cu bicicleta de 30 de euro și să prinzi aici un apus de ții minte toată viața. Astea cred că sunt rămășițele din arca lui Noe și-au făcut aici un ponton din ăsta de lemn. Cam asta urmează, e ora 11, ar trebui să ne găsim un loc de stat undeva. Uitați aici unde suntem noi, în punctul mic albastru. Și asta urcă acum spre noi. Am plecat de acolo din parcare. Încercăm să găsim o cazare, că ați văzut, vine o ploaie de n-are rost. Și intrăm într-un tunel iară, nu știu cât are, 2 km și asta. Să vedem că acum e destul de aglomerat la ora asta și uite, vin mașini. Să vedem cum trecem unii pe lângă alții. Bune? Păi nu știu ce face. Încă nu vreau să vorbesc urât. Numai 3 metri are tunelul, uite că ne și arată cât e de lat și de îngust și așa. Dar e fain. Faină experiența. Cu bune, cu rele, e fain. Am intrat în prima șarjă de nor. Deocamdată e decent, așa, semi-torențial. Dar ce urmează... Acum ne gândim să mergem, sincer, și dacă fac azi 200-300 km și mă duc înapoi la granița cu Suedia. Că aici o fi zile întregi de ploaie pe coastă. Da, am ajuns aici, la Bergsbotten. Superb afară, foarte fain. Asta e peisajul de la Bergsbotten și încolo în jos, fai, deci ar fi fost ceva incredibil de frumos. Știți ce vedem acum? Ciuciu! Hai, că dăm o fugă să vedem rapid Belvederea. Dar n-am venit până aici să nu văd eu ploaia și norii. Superb. Ăla e motorist sărac acolo jos. Nu mai dramatiza, că e fain. E superb. Uite, două dubițe gri seamănă una cu alta. Deci că e Opelul nostru. Parcă e un pic mai spațios. În rest, nicio diferență. Sunt perfect identice. Mai traversăm un tunel foarte fain de 2 km. Asta e și frumos iluminat. E și mai lat un pic. Sau cel puțin a fost, uite, până acum. S-a mai îngustat vreo jumătate de metru. E frumos, chiar ne bucurăm și așa cu ploaie, cu frig. Da, e un pic frustrant că ai băgat atâta drum și un nor îți joacă de feste, dar asta este.
Per total ne bucurăm că nu multă lume reușește să ajungă în locurile astea și chiar trebuie să fii recunoscător, chiar și pe ploaie și cu toate, uite, suntem bine, toată lumea e ok, asta e cel mai important. Am venit de aici, am coborât de pe munte, a fost o coborâre după ce am ieșit din tunel de 8%, am stat tot pe frână și am găsit parcarea asta, unde aparent putem sta. A venit semnal 4G full, în primă fază ne punem să mâncăm și vedem dacă rămânem aici sau mai continuăm. Asta este. Nu avem ce face pe vreme din asta. Iasmina pregătește micul dejun și ne retragem la Dubiț. Bun, ne-am pornit la drum, am făcut o mică pauză, am mâncat, am tras un pui de somn și ne îndreptăm spre Narvik, vreo 200 de kilometri, că ne-am tot uitat la vreme și din păcate tot mai rău o să fie. Mâine un pic mai arată mai puțin, dar după aia iar arată un val, așa că n-ai ce să mai faci. Trebuie să coborâm încet, așa. Da. Cu calm, încet. Încet, că plouă foarte tare. Chiar îi dă fără milă. Urmează să trecem un pod enorm, să ieșim de pe insulă. Că pe insulă am venit cu ferry boat și de ieșit de pe... Ieșim pe un pod din ăla mare, ca și de pe Tromsø. Ce peisaje. Mama, ce rău a fost aici. Da, și încolo, nebunie. Ce înalte sunt făcute podurile astea în mijloc. $210.000 pe ceas. Am făcut o scurtă pauză, că ce-i mult e mult. Să intrăm să luăm ceva de ronțăit. Going to heaven. Suntem foarte aproape de Narvik. Ne mai dă 30 de kilometri până la o locație selectată chiar în Narvik, acolo sub ceva pod. Și nu știu dacă nu e exact podul peste care ar trebui noi să trecem în mod normal, doar că mie mi-s debifate drumurile cu taxă și fac o ocolire de vreo 15-18 km, ceva de genul, ocolim așa golful, că altfel am citit că ne-ar fi costat vreo 180 de coroane, vreo 16 euro, doar să treci un pod. E mai bine ocolesc 15 km decât să dau acum 70-80 de lei numai să trec un pod. Și nu știu dacă nu fix sub ăla o să și găsim noi un loc de campare. De ceva taxe de drum tot nu scăpăm, când ne-au apărut acum 22 de coroane. Deci ceva plătim și pe varianta asta de ocolire, ca să zic așa. Dar măcar îs 1,8 euro, nu 18 euro. Și pe ruta asta se pare că avem un pod, dar ăsta, din ce ne-am mai uitat acum, apare gratuit. Scria acolo cineva, rută gratuită, grozavă pentru noul pod ce duce în Narvik. Și altcineva nu a mai scris 180 de coroane, care e 18 euro, a scris 25 de euro pe sens. Acum, ori ăla cu 180 de coroane a trecut cu mașină mică și a plătit vreo 16-17 euro, și ăla cu 25 de euro să nu fi trecut cu ceva van sau ceva mai mare. Oricum se adună, dacă tot treci așa chestii din astea, se adună. A apărut podul minune în peisaj. Vai, cât e de mare! Pe camera mea, bineînțeles că se vede mic, dar el e foarte mare. Uite, asta e altceva. Și asta era fain. Se vede chiar după pod, uite un... Dar eu m-aș duce totuși să-l văd pe ăla. Sau ăsta-i, mă? Ăsta-i. Că-i drumul, uite-te, se coboară. Uite. Stai că noi acum ne hotărâm.
Am parcat, plouă, mai avem și alte dubițe cu noi pe aici, pe în jur. Și podul e chiar aici, uite-l. Nu se vede nimic de copaci. Altfel e să dormi sub un pod de 20 de euro plata pe el, nu? Ora 7, 13 grade. Și ce facem noi în mica noastră căsuță? O supă. Am pus doar cartofi, morcovi, ceapă verde, sare, piper, vegeta. Și ceva praf de usturoi și un pachet de tăiței din aia chiar la final, după ce ori fiert toate. Și o zamă. Zamă. Afară plouă de numă, așa că încheiem ziua aici. Mulțumim frumos că ne-ați urmărit. Dacă v-a plăcut, știți deja foarte bine ce aveți de făcut. Ne lăsați acolo, vă rugăm frumos, un comentariu. Puteți da un like la acest video. Dacă n-ați făcut-o deja, puteți deveni membri ai canalului sau doar să vă abonați, care e gratuit. Și da, Jasmina zice Buy Me a Coffee. Că azi mi-am luat capsule pe bănuții care mi-au intrat de la voi. Vă mulțumesc frumos și ne vedem mâine. Nu știm ce facem. Nu știm, vedem. Poate stăm aici dimineața un pic să mai editez și după masă poate plecăm. Deci, mă, așa ploaie. Da. Ciao. Ciao.